Vedem. Bun, a luat-o. Hai să facem aici forță. Facem intro. Hai, salve băieți, bine v-am găsit la un nou episod aici de Rocket Torpil alături de tanchițul nostru mafiot adevărat. De aici fenomenul joacă Rocket Forță. Și ne-am gândit și noi aici să strângem niște puncte după la turnee, niște reward-uri după Rocket Pass și să facem mare opening. Uitați aici, am strâns câteva. Mai facem unul, cred că până de Crăciun. Poate facem vreun tire din ăla monstruos. Și să vedem ce ne pică, mai facem niște trade-uri, niște alea. Hai să intrăm aici foarte să începem să deschidem. Avem și 530 de credite torpilă. Asta zic. Asta înseamnă să fii pe barba ta. Hai să începem cu uncommon drop-urile, zic, nu? Ce zici că pică, bă? Pică ceva monstruos sau salată de mere? Da, dai seama, din astea mereu a picat ceva bun, adică ne... Hai, voi să deschidem aici tot ce trebuie. Ia! Ne pică fața, direct în decal torpilă. Ia vă, stai să verific dacă filmează. Filmează așa. Hai, voi, că suntem torpilă, am terminat aici live-ul, tot ce trebuie. Am făcut un live cu Eurotrack. Și mâine facem un giveaway torpilă, stați geană pe live. Că la 8 îi dăm torpilă forță, tot ce trebuie. Ia că pică aici mare. Până acum ne-a picat fața și mai mult nimic, da? Asta e. Hai. O simt. Mersi, frate, de banner, te pup. Hai, băi, știu că se poate. Bă, nu degeaba să numește uncommon drop. Pe bune. Hai că Iulie se uită după partajare, asta zic. Bă, dar prea multe, bă, nu se mai poate așa ceva. Ne dă și nouă ceva omenesc sau? Da. Hai că am terminat cu astea deja. Băgăm aici și niște rar dropuri, torpilă 5 avem. Ia, de aici trebuie să ne pice măcar o epică ceva. Ia. Cred că facem giveaway direct pe Rocket. Care aveți Rocket? Ia, prin port. De calp ăsta, da. Hai, încă 3. Ăsta e black market, băieți, îl simt. Bă, nu sunt rele roțile astea. Ai văzut, bă, Iuli? Hai, că până nu mai aud, da. Bă, nu te auzi. Să nu mă umă copilul. Un paint, Dino. Nu-i rău. Hai că mai avem ultimul drop aici. Facem mare opening, boys. De 10 stele. Până acum, gherlă totală. Ce pot să vă spun? Să mă bagi pe mine în parte, frate, să așa acolo ca... Ia, frate, ce îl băgăm pe domnul negru. Poate băgăm și niște match-uri forță să mai facem niște level pe aici. Nu știu dacă pare și pe episod, dar noi mai suntem aici. Și aici punctele maxime, băieți. Deschidem una din asta la final. Și în rest numai din astea de 1000, da. La bădalea, bă, că eu am deschis bădalea și vezi că-s bune, mi-a picat numai... Care? Darea la 4000. Am putut să deschid numai 4, dar... Mi-au picat roți, import. Nu știu, băieți, dăm aici cu de astea. Poate ne pică ceva. Până acum, torpilă, nu ne-a picat nimic. Dar nu știu dacă poate să spice mai mult de verila. Hai, mai dăm până la 20.000 cu astea. Nu, anything, poate să spice orice. Până acum, jale. Hai că prima care-i tot jale, dar măcar o băgăm la 3 de asta, zic. Poți să ne dai și nouă ceva mai bun de atât? Hai, bă, băieți, că a plecat gherla direct. Torpilă pe gherlă, nu se poate mai rău de atât. Uite, o rară. Tot o rară. Un common drop, torpilă. Mamă, vedeți că aici am rupt topurile pe import. Crezi că nu-s rele?
primul import, băieți. Very rar. Hai să dăm una de asta. Alt import. Hai să continuăm cu astea, băieți. Avem 2 importuri până acum. Încă o very rară chiar. Ia. Forță aici. Noi suntem baza. Hai băieți, mai deschidem una la final. De aici avem niște uncommon iteme de asta, încă o very rară, bun. Hai și ultima. Mamă, rar player banner. Cam asta a fost și cu dropurile astea. Hai să mergem să facem aici niște trade-uri din asta. Stai, unde era? La trade-in, ia, ce avem? Uitați aici, băi, stați să nu băgăm astea că e jale. Ia. Mamă, nimic, direct din prima. Nu băgăm asta că ne ducem. Hai, back. La very rare ce avem? Pe astea intră toate. Ia. Takumi. Not bad. Și ia ăsta și ăsta. Ia, ce ne dăm? Ce ne dăm aici forță? Mamă, niște roți. Bănuțele. Hai și la Tournament Titan, zic, nu? Ia uite, ce avem aici. 2 de astea. 3 de astea, direct. Torpilă primul. A plecat în container. Ia, stai că îmi băgă prea multe. Ia, încă una. Bun. Mamă, avem numai 6 din astea, băieți. Ia uite, încă aici niște ocelari. Băgăm aici astea toate 5. Mai luat un rar de cal. Și mai avem aici fix de una. Forță, bun. Hai la Ferrari, dăm aici torpilă pe ele. Facem un forță, un import. A, nu, stai, un very rar. Mai avem de astea 5, cam asta e fost și cu astea. Opa, ia. Un very rar 3. Ia, ce importuri facem noi aici? Mamă, nu băgăm metal carpusurile astea că-s din ăla trecut. Ia, un import. Bun, roțile astea nu le aveam. Și nu nici rele. Sincer. Și mai băgăm aici încă un import. Bun, avem 2 din astea. Ia, că avem de exotice. Vezi că mi-a dat aici roz, Pyrus. Ia, prima exotică, băieți, de la turneu. Ooleu, mi-a dat un exotic rocket boost direct. Hai să-l pune. Băi, avem de black market, băieți. Facem black market-ul? Rămânem noi fără Gold Explosion, dar parcă pleacă alea că black market-ul, băieți. Ia, ne dă și nou Gold Explosion black market sau sal? Ce zici, Iuli? Ia zi. Frate, nu știu ce să zic. A plecat. Pleacă, băieți. Mamă. Bă, ce-i drept n-arată urât, ia haide să-l și punem aici forță. Și așa, eu aveam tot unul de la turneu, Nergalul. Ia. Bă, nu-i rău, sincer. Nu mai avem noi explosion, dar... Uitați, băieți, miser, cum zicea un prieten adevărat. Uite, bă, că noi avem ăsta, băi, asta e. Equip to orange, equip to blue. Ia uite aici, torpilă, bă, băieți. Nu vă puneți cu noi, ia. Asta zic. Bă, dar trebuie să schimb și eu roțile astea, sau? Nu, las că merge. Hai, bă, băieți, dăm un match, zic. Hai, dăm aici un match. Vedeți că am făcut și reward-ul de platină, acum trebuie să dăm forță pe Diamond să ajungem în Diamond. Ce zici? Ia, câte minute de filmare aveam? 10 minute, mai băgăm și meciul ăsta și cam aia a fost. Facem forță aici. Mamă, ne-a dat și cu verde direct, torpilă. Bă, băieți, trebuie să facem niște din astea, să ne luăm și noi frumos un Gold Explosion, nu oricum zic. Ia uitați aici ce pasă frumoasă, impecabilă. Scuzați-ne dacă să jucăm ca o cizmă, dar e primul meci.
Mamă! Direct aici niște combinații fatale. Ia vezi că m-a dus ăsta până în pânzele albe. Mamă cum am picat. Vezi că... Man. Opa! Cheme! Ce bă, că te-am fentat și pe tine, nu numai pe ea. Băieți, așa se joacă fără boost. Ia. Nu-l las, băieți. Nu că ne dă gol. Da, și că n-a luat boost-ul, bă? N-am dat-o, mamă. Fugiți, băieți. Tot aveți. Stai că am scos-o, bă. Man. Vezi că n-ai dat-o rău. Dacă nu se ducea în bară. Dacă nu se ducea în bară, era gol. Bă, băieți, suntem aici torpilă și pe meci și pe tot ce trebuie. Mâine, dacă facem 175 de abonați, băgăm și giveaway pe Samp. Asta vreau să aud. Poate câștig. Și la 200 de abonați dăm ceva mai măricel, zic, nu? Să fie bine pentru toți. Și vrem să mai facem și alte jocuri. Dacă aveți idei, băgați aici pe comentarii, știți ce zic. Că se citesc toate acestea în număr foarte extrem de mare. Îmi am 3 zile și 4 nopți să le citesc, dar cumva reușesc. Adică aproape 10 minute. Ce bă, 10 minute e multe. Bine, Să uite aici mare save. Save de mare angajament. Ia. Bă, noi trebuie să ținem cumva de scorul ăsta. Cine mă noi? Bă băieți, n-aveți idee, noi jucăm Rocket League la un alt nivel. Ne-am mai văzut, ne-am mai pomenit să ții asemenea bătaie. Asta e ce? Am și dat, am și luat. Da. Mai mult am luat. Au dat și ei, am luat și noi. Mamă, chiar că am luat și noi. Nu se poate, băieți. Am scăpat pe contraatac. Nu, n-am scăpat. Era să scăpăm. Să scăpăm un golaș. Bă. Vezi? Trebuie să vezi save-ul ăla, bă. Nu e... E muncit, ai nebun la cap. Mamă, ce s-au fentat între ei, dar eu nu cred că mai ajung la asta. Frate, da, nimic. Nu, oricum, băi, băieți. Ne pregătim foarte aici, mai facem un opening, v-am zis. Cu tot ce trebuie. Bă, am luat doar un black market și ăla a fost decalul ăsta care l-am luat din trading. În rest cam gherlă pe din alea. Ia vedeți aici gol. Nu se poate așa ceva. Ceva exemplar. Eu noroc am dat așa la prost că n-a scos. Ne completăm perfect, frate. Suntem cei mai buni din curtea școlii la Rocket League. Mamă. Ia, frate, o centrare aici putrezită direct. Mamă. Nu treceți, bă, băieți. Iuli, vezi că ți-am pus-o, frate. Mamă, n-am avut boost să dau în ea. Vezi că n-ai scos-o rău acolo. Hai că să o scoatem din raza porții, băieți. Hai că n-am degajat-o, dar o facem acum. Peste toată linia de fund și... Mamă, cum am băgat-o în colțul porții, băieți. Ia vezi că ți-am dat aici o centrare la colțul lung. Dar n-a fost să fie. Ia. Hai după el. Băieți, măciul ăsta trebuie să-l câștigăm pentru voi. Ia. Stai că am luat-o. Furai boost-ul. L-am furat.
Bă, dă-i nea. Nu ai dat rău, dar să putea și mai bine. Nici bine. Ia. Ia că ți-o dezbustul. Da? Bun, așa. Pe asta o dau eu? N-am mai putut să o continui că m-am dus. Opa. Vedeți că pe aia am ținut-o, nu știu cum, dar... Nu! Mamă, băieți! Asta a fost, băieți, și cu episodul și... Eu vă mulțumesc că ați stat până acum. Dacă ați stat, lăsați și voi un like, un subscribe și... Ne auzim data viitoare. V-am pupat! Pa, pa!